Salut! Sunt Alex Mușat și asculți despre muzică. Le ascultăm în mașină, pe stradă, acasă sau la birou, pe pick-up, casetofon, odinioară pe Walkman-uri, CD-playere sau, de ce nu, pe DVD-playere. Astăzi le audiem cu precădere pe platforme de streaming precum Spotify sau Apple Music și pe YouTube sau chiar pe Facebook. Vorbim așadar despre albumele muzicale, această formă de exprimare artistică ce a dominat muzica secolului 20. Totuși, de câte feluri or fi aceste faimoase albume? Păi, să vedem. Avem clasicele albume de studio, unde muzicienii îmbrățișează un mediu acustic steril, da, studioul, pentru ca rezultatul sonor să fie unul cât mai clar. Avem albumele live, unde concertele sunt captate pentru a fi ulterior împachetate sub forma unui material discografic, dar și compilațiile, așa zisele Greatest Hits, ce adună piese lansate în prealabil pe alte albume. De altfel, noi românii ar trebui să fim destul de familiarizați cu aceste compilații. Dacă ai intrat vreodată într-o benzinărie, pe lângă albume ABBA și Holograf, ai văzut cu siguranță manele de top 2003, 128 de piese pe un singur CD. Ei bine, ăla e un veritabil Greatest Hits, o reîmpachetare a multor piese imprimate anterior. Astăzi vorbim însă despre albumul conceptual. Prin ce se caracterizează acest tip de album și deci cum îl putem recunoaște? Putem spune că albumul conceptual este un material discografic al căror piese au un numitor comun. Să spunem deci că un artist decide să înregistreze un album numai cu prelucrări ale pieselor lui Elvis. Avem de-a face deci cu un album ce are la bază un concept. Cu toate acestea, exemplul ăsta e unul relativ banal, albumul conceptual extinzându-și tentaculele asupra muzicii începând cu cea de-a doua parte a secolului 20. Un exemplu de album conceptual complex este The Wall, Zidul, opera Pink Floyd din 1979 ce îl are protagonist pe rockstarul traumatizat Pink, ce construiește în jurul său un zid imaginar. Astfel, toate cele 26 de piese ale albumului se scurg sub forma unui film. De altfel, The Wall a fost și ecranizat în anii 80. Mai mult de atât, melodii, solouri și teme interpretate, să zicem, în piesa numărul 4, se regăsesc sub diverse forme și în alte piese ale discului. Așadar, este destul de greu să scoatem din context vreo piesă, iar cea mai bună abordare este să închidem ochii și să ascultăm albumul cap-coadă. Aici mă gândesc la o replică amuzantă. E ca și cum ai vedea un film cu urechile. Un alt exemplu de album conceptual ce stă la baza tuturor materialelor ce au urmat este Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Uite că l-am spus fără să mi se împlăticească limba în gură. Sau tradus, trupa inimilor singuratice ale sergentului Ardei sau Piper, cum vreți să-i spuneți, lansat în 1967 de formația britanică The Beatles. Sătui de faima imensă cu care se luptau zi de zi, cei patru decid să îmbrace hainele unor personaje fictive, transformându-se din Beatles în trupa inimilor singuratice ale sergentului Piper. Astfel, tot albumul se desfășoară sub forma unui concert fictiv al acesteia. Nu există pauze între piese, ci mai mult, pentru a crea ascultătorului senzația unui concert real, înregistrări cu aplauze umplu golul dintre melodii. Iată cum albumul conceptual influențează muzica în cea de-a doua parte a secolului 20. De la tentativele lui Frank Sinatra, da, Frank Sinatra, el este printre primii artiști care născocesc această idee, pentru că în 1955 lansează In the Wee Small Hours, un album nocturn cu piese ce gravitează în jurul sentimentului apăsător de singurătate. Deci de la Frank Sinatra până la Beatles și Pink Floyd. Mai mult de atât, observăm cum coperta, parte a discului total nebăgată în seamă până prin anii 60, devine un adevărat statement artistic, trecând de la concret la abstract.
Uitați-vă numai la cum arătau banalele albume Elvis în anii 50. Coperta îl înfățișa pe artist în prim plan, să știi clar ce cumperi în magazin. Iar apoi dați un ochi peste coperta albumului The Wall, unde avem de-a face cu linii trasate ce ne duc cu gândul la zidul imaginar al personajului principal. Deși în prezent aflat într-o mică moarte clinică, albumul conceptual merită descoperit în toată splendarea sa și, de ce nu, ascultat cu căștile pe urechi, ochii închiși și mintea deschisă. Ne reauzim în episodul următor.